Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Iată că reușesc să vin și astăzi alături de voi, iar acest lucru mi-aduce o bucurie imensă. Și vom vorbi astăzi despre energia din luna august, din punct de vedere astrologic, dar și prin prisma oracolului, prin prisma cărților de tarot. Vedem ce ne spun și talismanele, desigur, la nivel general colectiv, pentru că emisiunea are un caracter informativ, vorbesc aici despre un potențial de manifestare. Fiecare dintre voi are însă, până la urmă, dreptul de a alege ce manifestă, ce ancorează în viața sa și ce nu. Și m-am gândit să fac o descriere generală, pentru că încă nu știu sigur cum stau cu timpul și când sau dacă reușesc să filmez zodiile pentru luna august. Și acum haideți să vedem despre ce este vorba, pentru că energia se schimbă. Este diferită față de luna iulie. Luna august ne aduce o schimbare radicală și de ritm, nu doar de energie, la nivel colectiv, pentru că funcționează ca un ecou puternic al mutațiilor karmice din luna iulie și ca o etapă esențială de așezare și de integrare a tuturor lucrurilor care s-ar fi putut declanșa în luna iulie. Trecem de la focul arzător al marilor transformări cu care fiecare dintre noi posibil să se fi confruntat în luna iulie, la o nevoie acută de claritate, eficiență și realism. Prima parte a acestei luni păstrează ecoul puternic al expansiunii și al redefinirii, mai ales în ceea ce privește identitatea noastră, și pune lumina pe felul în care ne raportăm la putere, leadership și autenticitate. Practic, responsabilitatea vieții noastre de om mare, de om matur, de adult. Avem eclipsă de soare în Leu, unde vechile structuri bazate pe egoism sau pe falsă autoritate își pierd terenul, în timp ce vocile autentice, adevărul, sunt propulsate în față. În același timp, în plan colectiv, pentru noi toți, se simte o puternică nevoie de retragere, protecție și siguranță emoțională. Planeta acțiunii Marte își începe tranzitul prin Rac, aducând la suprafață posibil frustrări mocnite sau frici legate de cămin, de casă, de familie, de trecut, și toate acestea cer vindecare, nu confruntare directă. Luptele pentru putere, războaiele din orgoliu își pierd sensul și lasă loc vulnerabilității colective, iar aceste aspecte tensionate pot genera momente de confuzie sau de oboseală socială temporară, să fie ceva de genul: pentru ce lupt? Dar cine sunt eu să fac asta, pentru că, uite, n-am niciun fel de putere sau sunt prea mic pentru asta. Aceasta este o capcană, fiecare dintre noi are rolul său în această lume și în această viață. Pe măsură ce ne apropiem de sfârșitul lunii, energia se mută din semnul dramatic al leului, din semnul generozității și al iubirii, în cel analitic și riguros al fecioarei, făcând ca entuziasmul orb să fie înlocuit de o dorință profundă de organizare, muncă practică, grijă pentru sănătate și echilibru financiar, foarte important. Finalul lunii ne aduce un punct culminant, profund emoțional, sub semnul lunii pline și al eclipsei din Pești de această dată, pentru că se închide un capitol karmic uriaș legat de sacrificii inutile, iluzii, atașamente toxice, pentru a face loc conștientizării și curățării ultimelor reziduri ale trecutului. Această lună devine astfel nu doar o lună a pașilor mici, este mai degrabă o lună care ne sprijină energetic să ne trezim la realitate, pentru că ne cere să lăsăm în urmă măștile și să ne asumăm responsabilitatea, să ne transformăm ideile mărețe în acțiuni curate și lucide. Este o lună în care trecem de la joacă la acțiune concretă și veți vedea, pe măsură ce trece timpul și energia lunii august se manifestă în viețile noastre, că fiecare dintre voi veți deveni mai serioși, mai ancorați în realitate, poate mai introspecți în ceea ce privește viața, responsabilitățile și lucrurile care chiar contează cu adevărat. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Cele două eclipse au un impact major. Când ajungem la datele respective, voi dezbate pe larg și ce aduc ele ca potențial în viețile noastre. Până atunci ne concentrăm, uite, pe energia Racului, unde a fost Mercur în retrogradare și unde își începe Marte în luna august tranzitul. Marte este planeta acțiunii, guvernează Berbecul, care este un semn cardinal,
Și uite și începe tranzitul prin Rac, alt semn cardinal, dar de apă și foarte emoțional. Asta descrie perfect energia lunii august, în care fiecare dintre noi va avea curaj, inițiativă, să facă demersurile necesare pentru ceea ce are de rezolvat, însă cu băgare de seamă, pentru că s-ar putea să fiți mai emotivi sau mai emoționali sau poate un pic mai reținuți sau poate să vă doriți să aveți un soi, un fel de garanție. Și aceasta este o capcană, pentru că s-ar putea să fie foarte mulți oameni care să spună fie mie ce îmi iese dacă fac asta, sau eu vreau să fac asta, dar mi-ar plăcea să știu neapărat și cu ce mă aleg și dacă rezolv ceea ce încep. Nu putem ști până nu încercăm. Este și o lună în care să spunem că învățăm riscul asumat. Tocmai pentru că avem posibilitatea să analizăm îndeaproape anumite lucruri, anumiți pași pe care poate anterior nu aveam prilejul să îi analizăm. Avem uneltele necesare să reușim în luna august. Venus își va începe tranzitul prin balanță. Este o energie armonioasă. Venus în balanță este în domiciliu. Asta implică și diplomație la nivel global. Asta implică și un focus, o atenție sporită în tot ceea ce are legătură cu parteneriatele, cu afacerile, cu partenerii voștri de viață, cu familiile, cu căsniciile în care vă aflați acum. Este o lună în care ce dai aia primești. Este și o lună pentru iubire, să știți, pentru că va continua sezonul leului până ce soarele schimbă semnul și începe tranzitul în Fecioară. Asta înseamnă că este o lună cu mai mult suflet, cu mai mult potențial de suflet, de iubire în relațiile pe care le aveți. Oamenii pot fi mai calmi, mai blânzi, mai gentili, mai deschiși emoțional către iubire și către a dezvălui ce simt unul pentru celălalt. Și uite, Venus în balanță. Deci reținem că pentru luna august, pe lângă eclipse și pe lângă tranzitul lui Marte și pe lângă tranzitul lui Mercur, care va trece și prin Leu și va ajunge și în Fecioară pe parcursul acestei luni, va fi de maximă importanță tranzitul planetei Venus în balanță. Aici vorbim despre estetică, vorbim despre capacitatea de a pune problema elegant, diplomat, vorbim despre capacitatea de a găsi soluții elegante, diplomate și echitabile pentru toată lumea. Este o lună în care, teoretic, nimeni nu ar trebui să piardă. Practic, fiecare cum își va așterne, așa va dormi, pentru că așa este. Să vedem, la nivel de relații, plan material și emoțional, ce ne spune energia, ca potențial de sigur pentru întreaga lună august. Pe zona de relații avem turnul, 8 de cupe, 2 de monede, asul de cupe și moartea. Este o lună care transformă relațiile. Unii oameni vor alege să depășească, să lase în urmă, în trecut, toate acele relații sau situații sau gânduri care le deteriorează stabilitatea emoțională, dar și sistemul nervos. Pentru a se vindeca sau pentru că nu mai au de ales. Este ca și când marea majoritate, de fapt, vom fi puși în fața unor alegeri unde vom vedea cu foarte multă claritate ce avem de făcut. Și anume că dacă nu renunțăm la niște obiceiuri nesănătoase, la niște obiceiuri toxice, la un anumit fel de a fi, potențialul nostru de viață nu ne va fi unul favorabil. Dacă noi nu încetăm să judecăm, dacă noi nu încetăm să intrăm în conflicte, să luptăm pentru putere, dacă noi susținem cu tărie conflictul, dacă noi suntem orientați sau prinși într-un ego foarte mare, nu avem cum să ne vindecăm sufletul, nu avem cum să primim sau să chemăm în viața noastră, să ancorăm în viața noastră iubirea. Aici
Energia din cărțile de tarot ne grăiește, ne spune iubire fără atașamente, iubire pură. Pentru unii dintre voi poate fi exact un eveniment surpriză, în urma unei decizii, în urma unei acțiuni, fără să te aștepți la ceea ce urmează, să întâlnești pe cineva. Este o întâlnire electrică, este o întâlnire care te șochează, o întâlnire magnetică, care are scopul de a te ajuta să îți schimbi viața, să fii mai bun, să te transformi, să te vindeci și să funcționezi normal. Pentru alții dintre voi s-ar putea să vină luna august cu o decizie majoră, la modul da sau nu, nu mai există zonă gri, trebuie să iei o decizie și cumva să simți o presiune acută din exteriorul tău să iei această decizie. Mai vrei sau nu mai vrei? Pentru alții dintre voi pot fi să aveți grijă, niște deplasări, poate un concediu care vă aduce la pachet niște surprize, dar lucrurile acestea se pot remedia. Pentru alții dintre voi pot fi niște lucruri care implică partea materială, care se pot rezolva, ori cereți ajutorul unor oameni din familie, ori sunt niște lucruri unde, pe de o parte, trebuie să renunțați voi la ceva personal pentru a ajuta pe ceilalți din familia voastră, pentru că luna are acest simbol al familiei tradiționale foarte evident. Iar pentru alții dintre voi poate fi acum să trăiți, să traversați un eveniment la care nu vă așteptați. Poate până acum sau poate pe parcursul lunii iulie ați luat o hotărâre deja de a face niște lucruri și undeva în sufletul vostru, poate chiar inconștient, ați renunțat la niște așteptări. Ați topit ego-ul, ați lăsat de la voi sau ați acceptat o situație așa cum este ea. Ca efect de bumerang, vine către voi acum un lucru care vă șochează și vă trezește la realitate, un eveniment sau un deznodământ neașteptat de bun, care vă umple sufletul de bucurie, tocmai pentru că voi nu v-ați așteptat, tocmai pentru că voi nu v-ați atașat sau ați renunțat la a vă atașa de un rezultat pe care poate anterior îl doreați obsesiv. Sper că are sens ce v-am spus aici, adică unii dintre voi ați făcut ceva bun, ați făcut ceva bine pe parcursul lunii iulie, pe parcursul lunii iulie, cât timp a fost Mercur în retrogradare și acum, cât mai este încă în perioada de umbră, până să spunem pe data de 10 august așa, veți culege niște roade sau se declanșează ceva neașteptat, dar mai bine decât ați fi putut voi planifica vreodată. Sigur, la nivel de iubire poate fi o împăcare, poate fi o declarație de dragoste, poate apărea cineva care nu este parte neapărat din viața voastră, dar nici complet străin de voi, să fie o persoană pe care o cunoașteți, este undeva în cercul vostru de prieteni, de cunoștințe larg, care acum să își arate interesul față de voi. Să vedem turnul ce ne spune, faetonul. Un progres, un eveniment care declanșează o nouă direcție în această viață. Un eveniment care declanșează o acțiune iminentă. Pajul de spade. O informare neașteptată, o comunicare neașteptată, o discuție neașteptată, o întâlnire neașteptată. Și 9 de monede. Energia lunii august la nivel de potențial are această caracteristică de a vă ajuta să fiți bine voi cu sufletul vostru și apoi, în funcție de starea voastră interioară, să fiți bine voi în familiile voastre, în relațiile de cuplu pe care le aveți. Iar pentru alții dintre voi, iată că există o șansă reală să se declanșeze un lanț de evenimente care vă duc către întâlnirea persoanei potrivite pentru voi în acest moment. Foarte bună energia. Se rezolvă și ceva legat de partea financiară. Ia uite, avem o întâlnire. Am simțit energia corect. Este cineva în culise, cineva vă știe, cineva vă vede și vă urmărește din umbră, dar nu într-un sens negativ. Cineva vă admiră și posibil să prindă curaj pe parcursul lunii august să vă spună
Posibil cineva să vă cunoască din trecutul vostru, de cândva, să vă spună că are un interes deosebit față de voi și să își dorească să iasă la o întâlnire cu voi sau să vă spună că prezentați un interes real în viața sa, în viața acestei persoane și de aici să se nască o frumoasă poveste de iubire. Este o remediere pentru unii dintre voi pe zona de relații. Financiar vorbind, avem 4 de cupe, 4 de spade, 10 de monede și lumea. Pentru foarte mulți dintre voi, luna august va avea în continuare o atmosferă de vacanță și foarte bine faceți, pentru că este necesară o pauză. Poate fi pentru unii dintre voi un concediu bine meritat, o deplasare în străinătate. Pentru alții dintre voi este exact momentul oportun în care să puneți în balanță, în echilibru, viața personală și pe cea de la locul de muncă, pentru că posibil să fiți prinși între casă și serviciu și să fie nevoie să echilibrați puțin această axă, să petreceți prea mult timp, poate la serviciu și familia să aibă mai multă nevoie de prezența voastră. Pentru alții dintre voi este o perioadă calmă, relaxantă, din punct de vedere financiar, oricât de multe cheltuieli ar apărea, veți reuși sub o formă sau alta să le încadrați pe toate într-un plan de plată corect, într-un buget, veți reuși să faceți plățile pe care le aveți de făcut. Pentru alții dintre voi poate fi o lună în care vă redecorați casa și energia vă spune să nu vă grăbiți, să luați lucrurile cu calm, să nu vă stresați, pentru a nu lua niște decizii pe care ulterior să le regretați. La locul de muncă este o stare de dolce far niente în cele mai multe cazuri. Din nou, foarte ușor de înțeles acest aspect într-o lună a vacanțelor și a concediilor. Pentru alții dintre voi se naște în mintea voastră o idee că puteți face mai mult, vreți să faceți mai mult. Cu planeta gândirii în prima parte a lunii august în Leu și apoi în Fecioară, este o dorință de a cuceri lumea. Foarte mulți dintre voi aveți niște planuri de a vă îmbogăți sau de a începe, de a iniția niște proiecte care sigur că pot avea o rată de succes foarte mare, să fiți așa foarte încrezători, foarte dinamici, să debordați de energie și acea energie să fie distribuită constructiv în proiectele voastre pe care reușiți să le începeți și chiar să le încheiați unii dintre voi. Este o lună bună, nu este o lună a șocurilor neapărat. Este o lună care reglează multe lucruri care au tot fost, să spunem, amânate sau întinse pe o perioadă foarte lungă de timp. 4 de cupe, ce ne spune? Uite, din nou lumea, 21. Trebuie să încheiați ceva. Ori nu aveți chef de muncă și este neapărat necesar să încheiați niște lucruri, ori în sfârșit reușiți să vă luați o vacanță. Dacă nu vă gândiți la vacanță, este indicat să vă luați o vacanță pentru a putea să vă regenerați energetic, pentru că avem și 4 de spade. Asta înseamnă o pauză. Ori unii dintre voi puteți să vă găsiți un loc de muncă în pofida faptului că august este o lună a concediilor. 9 de bâte indică un minim de efort. Ori ați lucrat foarte mult și acum în sfârșit vă bucurați de timp liber împreună cu familia, ori ați aștepta să încasați o sumă mare de bani și acum se poate, se mișcă lucrurile în această direcție, ori obțineți niște rezultate sau așteptați cu sufletul la gură niște rezultate din partea unor autorități. Și dacă autoritățile respective sau instituțiile respective sunt într-o vacanță oficială, atunci lucrurile vor începe să se miște de îndată ce oamenii respectivi se întorc și ei la rândul lor din vacanță. Este o structură aici. 8 de bâte. Pentru unii dintre voi această energie indică oboseală. Deci clar luna august vă cere să vă concentrați pe sănătate, vă cere să vă concentrați și pe timp liber și pe bucuria de a fi, de a exista pur și simplu. Pentru alții dintre voi este un succes la nivel financiar. Aici avem 2 de bâte, iar pentru alții dintre voi mesajul este nu aveți timp de pierdut.
printre zile libere sau printre limonade băute la terasă, încercați să rămâneți concentrați, să nu vă pierdeți din vedere concentrarea, pentru că urmează o perioadă în care va fi nevoie să lucrați sau să gestionați niște lucruri și veți avea nevoie să nu vă pierdeți concentrarea, să rămâneți dinamici, să rămâneți entuziasmați sau motivați de lucrurile pe care le aveți de făcut. Și cavalerul de monede, ceva concret începe. Poate fi o deplasare sau poate fi o lună în care să lăsați lucrurile să funcționeze mai lejer, să faceți lucrurile mai lejer, pentru că urmează o toamnă plină de evenimente. Pentru alții dintre voi este o etapă de planificare, iar pentru alții dintre voi este o etapă de încheiere. Poate vreți să vă dați demisia sau poate aveți planuri de pensionare, vă apropiați de pensionare și asta nu înseamnă că se termină viața, ba din contră înseamnă că puteți începe niște proiecte personale remarcabile. Abia acum să începeți să vă cultivați voi sufletul, pentru că până acum nu ați avut timp. Aici indică timp. Uite, timp și o călătorie, bani să călătoriți undeva sau un plan de afaceri, un plan să vă schimbați locul de muncă sau un plan financiar foarte solid, foarte stabil. Balanța indică și ceva juridic, poate fi un plan de eșalonare, de plată a unor credite. Este o energie care vă susține să faceți lucruri bune. La nivel emoțional avem cavalerul de bâte, 4 de bâte, 3 de bâte, 7 de monede și 5 de cupe. Să lăsați deoparte frica. Emoțional vorbind, puteți face absolut orice, începând cu această lună, pe parcursul lunii, pentru că aveți lumea la picioare, mai ales din punct de vedere financiar, trebuie doar să vreți, pentru că reușiți. Trebuie doar să vreți, pentru că reușiți. Să știți că oamenii sunt foarte, foarte prinși în gândurile lor și se identifică realmente cu problemele pe care le au, se identifică cu bolile pe care le au, se identifică cu situațiile prin care trec și nu văd că ei nu sunt situațiile respective, ei nu sunt boala lor, ei nu sunt tragedia pe care o trăiesc în acel moment. Dacă vă detașați puțin de povestea din care faceți parte, veți vedea ca printr-o magie că apar în viața voastră soluții la care anterior nu vă gândeați, dar sunteți prea prinși în poveștile voastre, în poveștile cu care v-ați obișnuit deja. Iar energia lunii august asta vă spune. Să vă detașați, să lăsați în urmă părerile de rău și să fiți mai optimiști, să prindeți încredere și curaj, să planificați să faceți niște lucruri, pentru că există o tendință la nivel de umanitate de a ne aștepta la ce este mai rău, nu la ce este mai bun. Și în acest moment energia ne spune, dacă te aștepți la ce este mai rău, să știi că aia se întâmplă și ai posibilitatea reală, sub prilejul energiei eclipselor din luna august și cu noua axă a nodurilor lunare, să lași în urmă niște lucruri care credeai tu că așa sunt, pentru că percepția ta se poate deschide către un nou orizont, către o viață mai bună, către un nou colectiv la locul de muncă, către o nouă țară în care poți locui. Nu este un capăt de drum sau nu este bătut în piatră. Asta simt să vă spun. Pentru unii dintre voi aici se deschide o ușă. Pot apărea oportunități majore de parteneriate, de stabilitate, în orice direcție, la orice nivel, la nivel de sănătate, emoțional, financiar, amoros. Trebuie doar să vreți să trăiți bine și să fiți fericiți. Și știu că poate nu o să înțelegeți ce vreau să spun, dar eu vreau să spun exact acest lucru. Oamenii care sunt obișnuiți să se aștepte la ce este mai rău, generează în realitatea lor, energetic, exact lucruri care nu le oferă stabilitate, pentru că doar așa pot secreta ei dopamină. Cu asta se hrănesc, cu instabilitate. Schimbați-vă perspectiva, pentru că aici ori mergeți la un eveniment, se căsătorește cineva, ori apare cineva în viața voastră, ori vă convingeți, dacă aici sunt de vină doar hormonii sau dacă
voi iubiți pe cineva realmente sau cineva anume vă iubește pe voi realmente. Este pasiune, este chimie, dar chimia nu este iubire, este atașament. Ia să vedem. Ia uite, 2 de cupe, roata destinului, 4 de cupe din nou și magicianul. Am spus, trebuie doar să vreți și lumea întreagă se așează la picioarele voastre. Să nu vă fie frică de iubire, să nu vă fie frică de relație și să nu vă fie frică de succes. Să nu vă fie frică de stabilitate, pentru că pe toate le puteți avea. Din aproape în aproape, lucrurile se pot aranja în viața voastră, așa cum nu visați vreodată că se pot aranja. Poate apărea aici cineva care sparge gheața, vă caută, vorbiți, se rezolvă ceva care anterior era complicat într-o relație, puteți cunoaște pe cineva, puteți obține niște contracte de muncă, de colaborare, de parteneriat în afacerea voastră. Norocul vă surâde, dar voi ancorați norocul pentru că vă schimbați modul în care gândiți și locul. Poate fi o relocare în unele cazuri sau pur și simplu este o dorință de a reuși. Și atunci depășiți o condiție a unui sistem dat. Depășiți practic un prag care vă ținea captivi. Este o lună care ne arată potențialul de a iubi fără control, fără frică, fără cușcă. O lună cu multă energie, o lună cu bucurie, emoțional. Aveți un potențial magnific să fiți bine. Curiozitate, cineva se întreabă sau vă caută sau există această curiozitate din partea cuiva sau este realmente fix așa, dacă nu știi ceva, întreabă. Și așa vei reuși, vei scăpa pentru totdeauna de dubii. Și o lună a balanței. Ce dai, aia primești. Realmente. Cum ne așternem, așa dormim. Popular vorbind. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pentru mine este o lună importantă, este o lună în care cred că îmi voi înlătura o parte din aparatul dentar pe care îl port și am o maximă bucurie. Trebuia deja să se fi întâmplat asta, dar a câștigat o excursie în care o voi însoți pe fiica mea, pentru că este ultima din grădiniță, din toamnă și fiica mea începe școala, altă etapă, alte lucruri. Deci vedeți că această vară face niște schimbări majore, sigur că și cu aceste eclipse și fără aceste eclipse noi trăim, mergem în continuare să facem ceea ce avem de făcut, dar contează cum abordăm lucrurile. Aceasta este o măsea de minte, este înțelepciune, înțelepciunea care îți aduce libertatea, te scoate dintr-o suferință, modul în care privești viața, o soluție. Pentru alții dintre voi, pur și simplu, uite, se încheie o lucrare dentară sau puteți să începeți o lucrare la stomatolog pentru că veți avea resurse financiare pentru asta. Știu că este foarte costisitor, da, știu. Pentru alții dintre voi este o lună foarte creativă. Energie să creați niște lucruri extrem de bune. Pentru alții dintre voi este o lună de sărbătoare. Pentru alții dintre voi este o lună de vindecare. Cineva reușește să treacă peste un impas medical, peste o provocare medicală, voi sau cineva din familia voastră sau cineva din preajma voastră, roata destinului, cum și norocul, cum ți-l faci, așa îl ai, încredere, uite, dacă tu crezi că meriți, vei avea lucruri la care nici nu ai visat. Financiar vorbind, este o lună bună, mai bună ca cele anterioare. Aici este o perspectivă foarte amplă. Sunteți ajutați să știți exact ce decizii să luați și când să le luați sau ce să spuneți și când să spuneți. Uite, Venus în Fecioară, Venus în Balanță. Venus a fost în Fecioară. Venus în Balanță aici te face și mai frumos la vorbă, la port, la suflet, dar apropie și oamenii. Sunt alegeri importante în zona relațiilor pe parcursul lunii august.
Alegeri cu care unii dintre voi s-ar putea să nu vă mai întâlniți, ci să fie nevoie acum să trasați o direcție clară pentru viitorul vostru. Poate unii dintre voi sunteți balanță sau aveți legătură cu o balanță. Avem aici ancul, crucea egipteană și încrederea că totul se poate regenera. Are legătură cu mitul lui Osiris din această lună august și până în luna decembrie. Foarte multe lucruri pot apărea în viețile noastre sau încep să se rezolve, dar nu toate așa cum ne-ar plăcea nouă ca oameni să se rezolve, ci așa cum ne este bine nouă ca oameni să fie. Racul, Marte în rac, surpriza despre care vorbeam, planeta acțiunii în rac aduce niște surprize, aduce niște emoții puternice pentru noi, uite, mai ales la nivel de relații, după ce a fost o lungă perioadă în Gemeni și după ce v-ați topit în gânduri, după ce ați analizat și superanalizat, v-ați gândit și v-ați răzgândit, acum se așterne liniștea în sat, acum se așterne liniștea în suflet. O ghindă, o vatră, se întoarce cineva acasă sau voi vă întoarceți în corpul vostru, în încrederea voastră, în liniștea voastră și spuneți, totul se rezolvă. Pot să rezolv totul, hai că văd cum le rezolv, o iau încet, pas cu pas, toate au o soluție și acesta este optimism realist. Aveți protecție. Pentru unii dintre voi este un eveniment extrem de frumos în familia voastră, poate auziți de nașterea unui copil, de sarcina cuiva sau este o încredere oarbă, precum o au copiii, că reușiți. Copiii nu sunt programați și ei întotdeauna obțin ce vor, tocmai pentru că au încredere că reușesc. Avem inițialele G, H, I, L, F, P, V, T și D. Ceva se leagă, ceva se sudează, ceva se unește, ceva se curăță. La orice nivel, acolo unde aveți voi nevoie, ceva devine foarte clar, se cristalizează. Un anume domeniu, o anume arie, o relație. O uniune, o căsnicie, o relație, o împăcare. Aveți de urcat un deal, unii dintre voi aveți de trecut un test și în funcție de asta, sigur că viitorul vostru se poate schimba. Sau poate aveți de mers la niște interviuri, de luat niște diplome, de trecut niște grade, dar în funcție de asta, ulterior veți fi mai bine. Pentru alții dintre voi se umple un gol, ori contul, primiți niște bani, apar niște oportunități, ori sufletul, ori mintea, cu lucruri bune, cu planuri, cu idei, ceea ce este extraordinar. Să trăim și să trăim armonios, nu doar să supraviețuim. Oamenii supraviețuiesc, nu trăiesc, am și eu momente când îmi dau seama că sunt așa în goană și mă întreb de ce și după îmi revin. O bucurie. Este o bucurie pentru unii dintre voi, ceva nemărginit. Bucuria aceasta vă va lăsa vouă locul de a spune da sau nu. Acum știu sau acum mai vreau. Ceva de genul acesta. Pentru alții dintre voi va fi foarte important în luna august să învățați să puneți limite. Nu e nu sau să vă alegeți pe voi. Pod. Treceți un pod. Este o uniune, ceva se unește. Poate fi și o chestiune legată de granițe, să auzim ceva în acest sens. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o lună august minunată. Îmi doresc și mie să am timp să lucrez, să filmez zodiile. Dacă nu, voi fi blândă cu mine, pentru că am foarte multe lucruri de care mă ocup. Bine că le pot face pe toate, așa cum le pot face, nici mai mult, nici mai puțin. Revin alături de voi ori de câte ori am ocazia. Sper să revin cât mai des, zilnic sau măcar o dată la 2 zile și vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici alături de mine, pentru vizionare și pentru răbdare. Să fiți bine! Pa, pa!